Bună dimineața! Ne pregătim iar de plecare. Acum e un pic înainte de ora 9. Am apucat să ne trezim, să împachetăm cortul și azi ne pregătim de voltătură. O să urcăm de aici din Oskersund spre Rebro. Am auzit că e un castel frumos pe acolo și suntem relativ aproape. Deci mai urcăm un pic nord, vreo 40 de km și apoi coborăm probabil vreo 400 de km spre sud până pe lângă Kalmar. O să mai fie opriri în diferite locuri, ori să încărcăm, ori mai cumpărăm niște mâncare, mai vizităm niște orășele, chestii astea. Azi nu cred că o să încărcăm la superchargere și pentru simplu motiv că ne oprim în orașe. Superchargerele tind să fie pe autostrăzi. Ne oprim în orașe și cred că putem să încărcăm un pic mai ieftin până în alte locuri. Vom vedem ce găsim. Până una alta, hai să vedem cât am încărcat. Nu știu dacă am apucat să pun un videoclipul de ieri, dar am cumpărat aici un loc de rulotă, cum ar veni, care are priză și am încărcat toată noaptea, deci am ajuns ieri cu, cred, 18%. Și acum nu mai știu cât avem, 1,80 ceva, hai să vedem. Ne pregătim un pic de drum. Andreea și Anton sunt un pic, nu știu unde sunt, cred că sunt la joacă. Ok. Avem 85%, zoom in, așa. 39 de kWh. Asta la supercharger ar fi cât ar fi? Înmulțit cu 60 de cenți, 60 de euro cenți. Deci 4 ori 6, 24, da. 24 de euro, nu? Cam atât ar fost la un supercharger. Sau la un încărcător normal, la Ionity, la MOL, la asta, că cam atât plătești, dacă nu chiar un pic mai mult. Și deci, cum ziceam, prima oprire azi, Rebro, 50 de km. Hai că mă duc să-mi adun familia și o întindem la drum.
Salutare! Am ajuns în Norrköping. Ieși. Am ajuns în Norrköping la Supercharger cu vreo 30 și ceva la 37%, numai că trebuie să ajungem până aici. Deci ne mai trebuie 37 peste asta. Da. Încărcăm imediat. Hai să vedem dacă îl nimeresc acum fără. Hai mă. Cât îi ia de data asta? Hai că n-a pornit? Ba da, uite a pornit. Acum problema e că share-ul chargerul cu meșterul ăsta cu estul de lângă mine. De aici, deci chargerul ăsta și ăsta împart în mod normal. Mamă, 37. Da, cred că e defect chargerul ăsta, n-ar cum să fie atât de jos. 37 de kg, n-are cum, e defect chargerul ăsta probabil. Sau? 39? 59. Aha, hai că și revine. Mă aștept din moment ce sunt V2-uri și sunt share-uite. Deci dacă am 7, tot ce peste 75 e bonus. Ok, bă, ce să zic, 40 de minute pauză. Ne ducem și noi să mâncăm ceva, că e cam prânzul. Și aia e. Salutare! Uite, am ajuns. Aici o să stăm în seara asta, fac pentru 2 seri. Ne-am hotărât să o lăsăm un pic mai ușor, pentru că azi am făcut până la urmă vreo 450 de km și ne-am cam săturat să mergem atâta, 400 și ieri, 400 și azi. Dar am ajuns un pic așa cam pe ultimii electroni. Hai să vedem ce e în mașină. Da, trebuie spălat un pic. Așa. Deci am ajuns cu 6%, cum a zis mașina. Și mă uitam dacă n-am eu vreun blitz pornit, dar nu e chiar soarele care e fix în spate. Hai să spunem așa un pic să focalizăm mai bine. Deci, trips. Ieri avusesem vreo 400 și un pic. În total azi, deci, am adăugat vreo 460. Consumul tot cam la fel. Deși am avut vânt foarte mult din față, dar viteză mult mai mică. Ce să mai zic că a mers bine, ca de obicei. Ultimii 50 de kilometri am mers relativ mai puțin. Ce vreau să zic, am consumat, cum ziceam, am consumat mai mult decât mă așteptam. Deci a trebuit să o iau un pic mai încet, să zic ultimii vreo 15 km. Să fiu sigur că ajung cu ăștia 6%, că era gândul, bă, dacă ajung aici și nu pot să încarc, mai îmi trebuie un pic să mă duc să ajung până la un încărcător, în fine. Deci am consumat mult mai mult pentru că a fost drumul foarte vălurit, numai sus, jos. Nu prea se mai vede aici pentru că, ultimii kilometri au fost destul de plați, dar cei dinainte au fost destul de agitați așa. Altfel, senseless charge, current drive. Da, nu contează, current drive e de la recepție până aici. Deci am ajuns cu bine, ca de obicei mașina a mers super bine. Ce să vă mai arăt? Mă gândesc, o punem la încărcare, ne băgăm și noi la mâncăm o cină, că e 6.
putem să băgăm chargerul acolo. Și ca de obicei încărcăm exact așa. 20 de ore. Asta e, cum să spun, probabil că e vreo 22 ore dacă e să fie chiar pe 0. 21, 22, oh, ok. 23. Băi, ce să zic, nu o să stai o să stăm oricum 2 zile aici, numai că mâine plecăm până în Kalmar și înapoi, ceea ce e o tură de vreo 100 de kilometri. Dar până mâine o să aibă destul cât să ne facem treaba. Curent gratis, nu? Cui nu-i place curentul gratis? Astea fiind spuse, v-am salutat. Ne vedem. Poate mai facem niște videoclipuri mâine, călătoria în Kalmar. Dacă nu, oricum drumul spre casă, înapoi în Helsingborg. Ăla o să-l filmăm sigur. Hai, salutare, numai bine.